300 și 400 de lei pe lună pentru unele. Un șef de poliție din orașul Alexandria este anchetat de superior după ce a provocat un accident rutier și a fugit. Comisarul a fost filmat cum intră în mașină, cu mașina două conducute parcate, apoi pleacă. Incidentul a fost anunțat la urmă mobilului martori care au spus că nu era nou. Până ce ajungă echipajul de intervenție, polițistul și-a lăsat mașina pe o stradă, apoi a dispărut. Abia a doua zi a mers să declare accidentul. Pe imaginile surprinse de o cameră de bord se vede cum un șofer care încearcă să întoarcă mașina lovește două autoturisme marcate. La volan s-ar fi aflat chiar comisarul Ion Mirea, șeful Serviciului de Ordine Publică din Alexandria. Martorii spun că părea băut atunci când a plecat de la serviciu și s-a urcat la volan. Vineri seara a fost mare petrecere la poliția din Alexandria, polițistul din interior. Imediat după încheierea programului de lucru, șeful de la Ordine Publică s-a susținut colegii în avans pentru ziua lui. Chiar aici este de poliție. Dintre cele 3 persoane, una s-a urcat în autoturism, în spate, cealaltă a plecat pe jos și dânsul a venit la mașină și a plecat direct în spate, direct în autoturism din fața mea. În momentul în care nu am mai băgat de plafonez, adică mă uitam că venea spre mine, m-am dus după dânsul. Polițistul și-a continuat însă drumul. Ați lovit mașina când ați dat cu spatele. Da. Am solicitat un echipaj, el a parcat și probabil a coborât din mașină. În momentul când au venit colegii lui, ca să spun așa, sau curatele lui, au oprit în fața lui. El, când era lângă la autoturism, a început să uită să facă telefon și venea cu plăcut. Și a luat așa ușor. Comisarul a plecat de sub nasul agenților de la rutieră și s-a strecurat discret printre blocuri. IBJ Telorman confirmă într-un comunicat că, la vederea echipajului de poliție, bărbatul a părăsit zona, îndreptându-se către blocurile din proximitate, fără a mai fi găsit. M-ai chemat polițistul, de ce fugiți? Unde fugiți, domn? După 23 de ore, comisarul șef de poliție s-a prezentat în fața colegilor de la serviciul rutier Telorman ca să anunțe accidentul. N-a venit însă singur la declarații, ci însoțit de un avocat. Contactat de reporterii observatori, șeful de la Ordine Publică n-a dorit să dea niciun fel de explicații. Există un dosar în lucru și puteți să vorbiți cu conducerea IPJ. Dar puteți să confirmați faptul că a fost organizată o petrecere acum 2 seri, la care ați consumat și alcool? Conducerea Inspectoratului de Poliție Telorman a deschis o anchetă internă dacă a